Nu-i așa că-ți plac poveștile? O să spună Piticlic una foarte interesantă. Povestea lui Dințișor. A fost odată ca niciodată un dinte pe care îl chema Dințișor. Nu era mai mare decât tine, dar era tare neascultător. Chiar și așa, mama sa iubea nespus de mult și încerca în fiecare zi să-l învețe numai lucruri bune. Lucru care o supăra cel mai mult pe mama sa era faptul că Dințișor nu dorea să se spere niciodată. Doamna Perie de Dinți și doamna Pastă de Dinți veneau în vizită la ei în fiecare zi, dar el cum le vedea, cum fugeau cât îl țineau picioarele și se ascundea să nu le întâlnească. În fiecare zi mama îi spunea: Dințișor, e dimineață, trezește-te, du-te în baie și spală-te. Vai, mi-e somn, abia m-am trezit. Mă spăl mai târziu. După fiecare masă, mama îi spunea: Dințișor, du-te și te spală cu peria și pasta de dinți, că într-o zi acizii te vor ataca și îți vor provoca o carie. Chiar acum m-au chemat prietenii să ne jucăm. Nu pot acum, mai târziu. Seara, înainte de culcare, mama îi spunea: Dințișor, du-te și te spală. Noaptea e cald și întuneric, bacteriile se mulțesc și îți vor distruge smalțul. Mami, atât de somn. Lasă că mă spăl mâine. Și așa era în fiecare zi. Dar într-o zi, Dințișor era în parc cu alți prieteni și se juca. După un tufiș stăteau ascunși acizi și bacterii. Când Dințișor s-a dus să aducă mingea, repede acizii și bacteriile l-au atacat și au început să-i mănânce smalțul. Ajutor! Ajutor! Striga Dințișor, dar prietenii săi au fugit speriați la casele lor. Atunci, în fuga mare au venit doamna Pastă de Dinți și doamna Perie de Dinți, care se plimbau și ele prin parc. Repede Pasta și-a desfăcut capacul, a turnat pe Perie Pastă cât un bob de mazăre și au început amândouă să-l curețe pe Dințișor de acizi și de bacterii. L-au limpezit cu apă și acum Dințișor a început să strălucească de curățenie. Vă mulțumesc, doamnelor! De acum o voi asculta pe mama și am să mă spăl în fiecare zi! Și așa a scăpat Dințișor de probleme. De atunci nu a mai trecut nicio zi fără să se spele și a putut trăi sănătos până la adânci bătrâneți.